Bună ziua, dragi prieteni, bine v-am găsit la un nou interviu Hot News. Se redeschid școlile, cum altfel decât un subiect despre educație, dar o educație altfel, un pic mai relaxată. Avem alături de noi doi profesori din Brașov, de la un liceu renumit, unul dintre cele mai renumite din țară, liceul Andrei Șaguna. Și acum că le-am gâdilat orgoliu, o să și prezentăm. Adrian Sandru, profesor de filozofie. Cătălin Ciupoală, profesor de matematică. Domnilor, se redeschid școlile, ați primit un draft de la Ministerul Educației, care pare foarte clar așa și cuprinzător, nu? Cum l-ați perceput? Da, este un document care a trezit ceva discuții, să spunem generale. Eu am o problemă cu astfel de documente date. Există bune intenții, evidente, perioada de pandemie, pericolul, riscurile sunt reale. Mai că ministerul are o problemă, în primul rând, de transparență. În foarte multe situații, ministerul vine și spune specialiștii ministerului au stabilit că. Mi-e foarte greu să înțeleg cine sunt acești specialiști. Și lipsa de transparență apare pentru că nu există o asumare explicită de către cei care redactează astfel de documente a pozițiilor exprimate în documentele respective. În al doilea rând, unele măsuri de acolo par să suprareglementeze anumite situații. Intrarea, ieșirea din școală, ce se întâmplă în sala de clasă, cum ies copiii la toalete. Întotdeauna situațiile acestea de suprareglementare nu generează lucruri benefice. Impresia mea, după ce am citit acest ghid publicat de minister, a fost că nu știu de ce vin la școală, dacă mai am timp să predau sau să supraveghez. Ceea ce, nu știu, e o întrebare, pentru că acolo există foarte multe atribuții pentru profesori. Profesorii intră la clasă, în 5 minute schimbă clasa, după care intră la altă oră. Totuși, în o perioadă de 4-5 ore, un profesor mai are timp să se odihnească puțin, să aibă o pauză de 50 minute, între ore. Nu am înțeles acest lucru. Și avem, din plin, conform documentului, o poziție de control. Trebuie să-i controlăm pe elevi, să-i supraveghem pe elevi. Era acolo o afirmație, este interzisă, dacă am reținut bine, este interzis schimbul de obiecte personale între elevi. Cum să interzici? Și ce faci dacă unul își dă pixul altuia? Ce se întâmplă atunci? Le sancționezi? Arunci pixurile afară? Mi-e foarte greu să înțeleg asta, nu știu. Cătălin, ce ai înțeles din documentul ăsta? Ce trebuie să faci în prima zi? În prima zi, deci, nici nu știu ce să zic legat de chestia aceasta. Pe mine, eu cred că, așa cum a spus și Ad, suprareglementarea nu face bine. Pe de altă parte, eu înțeleg foarte bine poziția ministerului. Trebuie să fie totul cât se poate de clar, cu toate că mie nu mi se pare foarte clar. Dar eu stau și mă gândesc eu de ce merg la școală. Deci, eu ca om, de ce merg la școală? Cum? Trebuie să fac educație? Bun, pot să încep să explicăm elevilor cum să procedeze, dar nu mai poți fi și jandarm între ei. Nici nu vreau să fiu jandarm, dar sunt absolut de acord că trebuie să explice elevilor. Sunt absolut de acord că e foarte bine când începi școala să le explici câteva săptămâni, permanent, diverse, cu argumente logice, că e bine să ne protejăm cu toții. Dar de la a avea istericale de tipul de ce i-a dat pixul, să-mi fie iertat, adică... S-a făcut până acum de către inspectorate vreun curs cu voi pe linia asta? Uite, nu trebuie să faci asta, uite, elevul nu trebuie să facă asta, uite cum să-l convingi, au venit psihologi, sociologi să discute cu voi? Deci eu nu știu de așa ceva, e posibil să fie, dar chiar nu știu, nu cred. Eu n-am auzit. Sincer, nici nu sunt omul să caut soluțiile în altă parte. Eu cred că sunt, acum, fără falsă modestie, suficient de inteligent să știu ce măsuri am de luat singur.
trebuie să mă protejez pe mine, să-i protejez pe ceilalți, dar nu trebuie să fac cursul de... Credeți că e o încărcare suplimentară cu răspunderea profesorilor? Categoric, adică profesorii resimt treaba asta? Da, eu simt. Există un anumit stres? Eu sunt un tip relaxat așa, dar am un stres. Deci am. Și eu de obicei merg foarte relaxat la ore. Mergând pe stradă ieri, erau un grup de elevi care erau foarte derutați, discutau exact foarte aprins între ei de deschiderea școlii și spuneau, uite mă, nu ne lasă deloc, trebuie să stăm cu masca, trebuie să facem aia. Și elevii par la fel de derutați. Sigur, e firesc să fie, că nu trăim chiar niște vremuri normale, dar mi se pare comunicarea către elevi până acum că a lipsit și o acuză și ei prin consiliile da. Lor de elevi. Și... Acum, știți cum? E foarte important când faci o comunicare să o faci pe înțelesul omului cu care comunici. De exemplu, dacă tu comunici cu elevii, trebuie să comunici pe limbajul elevilor. Dacă eu discut cu alt profesor, trebuie să-mi adaptez limbajul altui profesor. Deci, cu elevii trebuie comunicat într-un anumit fel separat. Nu cred că mai suntem în situația de a interzice permanent ceva. Este interzisă. Pe de altă parte, eu pot să zic că am acasă două fete, da? Fetița mea cea mare, Maria, e clasa a 10-a, abia așteaptă să înceapă școala. Și am explicat, să știi că este foarte important ca noi să ne protejăm. Tu, putând mască, îi protejezi pe ceilalți. Ei, putând mască, te protejează pe tine. Într-un anumit fel trebuie să fie o colaborare din aceasta permanentă. Ori a înțeles foarte bine chestia aceasta. Pe de altă parte, înțelege foarte bine hibele suprareglementării. Adică... absurd, nu te intersectezi, nu circul, nu știu ce. Zice, păi tata, eu când plec din clasă, din școală, eu pot să fac ce vreau. Da, dar hai să ne păstrăm oarecare, să avem grijă de noi, atâta. Ori comunicarea de tipul acesta, sincer, nu mi s-a părut că este pe stilul elevilor. Poate de aici și vine. Adică, măi, trebuie să comunici cu elevii pe stilul lor. Și la ore, când predai ceva, nu ți-adaptezi limbajul decât pentru elevii tăi. Dacă predai la clasa a 3-a, ți-adaptezi limbajul pentru modul lor de a înțelege. Dacă predai la 12-a, alt limbaj. O, dacă tu, minister, utilizezi un limbaj care nu este bun și nu este agreat de către elevi, ei pur și simplu au pus o barieră. Și e chestie de comunicare. Au fost două discuții pe două linii diferite referitoare la deciziile ministerului și la apelurile ministrului Anisie, care mereu vă pasează răspunderea. Să ne asumăm cu toții, fiecare, haideți să facem, hai să o tărâm cu toții. Ministerul pare că fuge mereu de răspunderea asta, Ministerul Sănătății nu pare să intervină foarte clar. În grupul pentru situații de urgență, de comunicare pentru situații de urgență, cam același lucru, răspunderea pare a fi plasată. Pe de altă parte, am avut voci autorizate, importante din învățământul românesc, care făceau apel, folosiți-vă autonomia asta pe care o tot clamați atâta. Cum vedeți voi lucrurile? E adevărat că comunicarea făcută de instituțiile de resort, Ministerul Educației, Ministerul Sănătății, nu a fost una bună, ca să mă exprim frumos, dar a prins un lucru esențial. Începerea școlii este necesară, începerea cursurilor este necesară și trebuie să înțelegem că există riscuri asociate acestui proces, riscuri pe care trebuie să ni le asumăm. Nu există practic, dacă stăm bine să ne gândim, nu există practic nicio activitate pe care o facem fără risc. Tendința aceasta de a securiza din ce în ce mai mult duce la acea suprareglementare de care discutam. Dar din momentul în care treci de la o asigurare, o securizare a riscului, o minimizare a lui în cealaltă extremă, având tendința de a bloca de multe ori procesul educațional, printr-o comunicare ambiguă, printr-o comunicare plină de discontinuități, din care oamenii nu mai înțeleg nimic, aici lucrurile ar fi putut sta altfel dacă, într-adevăr, ar fi existat o echipă de comunicare foarte bună pentru aceste instituții.
Pe de altă parte, există acest transfer de responsabilitate către autoritățile locale și către școli, ceea ce este foarte bine și este un prim pas de care aveam nevoie de foarte multă vreme. Dar pe de altă parte trebuie să le dai și instrumentele necesare. Și aici eu văd două probleme, două aspecte. Primul aspect este legat de ce au făcut instituțiile statului pentru a ajuta aceste comunități să găsească cele mai bune soluții pentru începerea școlilor. Cu câteva excepții la nivel național, aproape nimic. Nu a fost creată infrastructură pentru ținerea cursurilor online sau în format hibrid. Nu există lucruri la nivelul, hai să spunem, resurselor tehnologice, laptopuri, tablete. Nu avem, și este o mare problemă pentru noi, nu avem resurse digitale. A ține un curs online nu înseamnă doar să pui un PowerPoint, nu înseamnă doar să porți o discuție. Înseamnă niște resurse specifice pentru orele respective. Și noi în acest moment, ca și în martie, când am intrat în starea de urgență, nu avem aceste resurse digitale. Și va fi un fel de, probabil, cârpeală, vom încerca să suplinim această absență. Ori aceste lucruri nu au fost puse la dispoziție. Pe de altă parte, există o lungă tradiție în școala românească a centralismului și în sistemul de educație. Deciziile au fost centralizate, fie la nivel național, fie la nivel regional, în speță la nivelul inspectoratelor școlare, și de acolo porneau deciziile. Neexistând această cultură a deciziei autonome în cadrul școlilor sau comunităților școlare, când spun comunitatea școlară, mă refer la elevi, părinți și profesori, avem niște probleme de asumare a responsabilității. Și de multe ori este o stare de paralizie pentru că e foarte greu să-ți asumi răspunderea. Și dificil pentru oameni să-și asume răspunderea. Dacă ar da autonomia asta școlilor, atunci inspectorul și-ar pierde din putere, inspectorul general, ministru, factorul politic n-ar mai juca un rol așa de mare. Probabil. Atunci au un interes. Că vorbeai de digitalizare, e clar că vor fi zone întregi unde elevii nu vor avea tabletele respective în prima zi a anului școlar, dar mai am o nelămurire. Când l-am auzit pe premierul Orban spunând că zeci de mii de profesori au făcut cursuri pentru predare online, au fost instruiți în treaba asta. A fost cineva de la domniile voastre din școală care s-a făcut astfel de cursuri? V-a chemat cineva? V-a zis ceva? Haideți să discutăm un pic. Cursul de tipul acesta, sincer, nu mi-aduc aminte dacă s-au lansat. Știu că au fost cursuri, există un curs CRED, așa se numește, nu știu de la ce vin acronimele acestea, dar e pentru profesorii de gimnaziu. Dacă nu mă înșel, se implementează noile programe școlare care au intrat în vigoare, acum se termină cu clasa 8-a și cred că pentru ei sunt cursurile acestea, cred. Știu că la un moment dat m-am interesat de ele și mi-au zis, clar, tu predai la liceu, nu ai... Nu. Deci probabil că se referă la aceste tipuri. Nu știu ce s-a întâmplat acolo, habar n-am. Vom vedea în 2 săptămâni dacă vor fi eficiente. Sub 2 săptămâni. Știți ce ușor e să faci, să vezi dacă sunt eficiente? E incredibil. În 10 minute afli dacă ești eficient sau nu la ore. Online sau offline? Vă e frică că ar putea izbucni noi cazuri de coronavirus în școală, că la 3-5 cazuri școala se poate închide? N-aș putea să zicem că mi-e frică. Am o teamă, e normală. Adică stau și mă gândesc, bine, eu mă îmbolnăvesc, mama mea e bolnavă, e foarte posibil să o îmbolnăvesc și pe ea. M-am și gândit, clar, în momentul când încep școala am întrerupt comunicarea directă cu ea. Am o teamă. Deci boala este... nu alege pe cineva. Dar mă duc cu încredere. Știu că mă pot proteja. Pot să mă protejez aproape 100%. Deci nu e ceva ce nu-i de gestionat. Am teamă. În plus, PSD-ul vrea să vă convingă și mai mult și să vă ofere un bonus de 500 de euro. Cred că putem trece peste acest subiect.